Surse justițiare din Brăila Central confirmă declarația Curtea de Apel București Central că 2 funcționari din Giurgiu, de la evidența formulată, a fost condamnat la închisoare cu executare. Unul a fost cu executare pentru fapte de corupție și luare de mine, altul la 2 ani jumate cu suspendare pentru complicitate la luare de mită. Iată ce spun juriști de la Surse Justițiare din cadrul Curtea de Apel București Central, care a fost de acord cu magistratul judiciar ca primul să fie condamnat la închisoare cu executare pentru fapte de corupție și luare de mită pentru abuz în serviciu la evidența populației din Giurgiu, iar altul complicitate la luare de mită către colegul lui care a fost complicitate la luare de mită în abuz în serviciu la evidența populațiilor. Te mai arătă rechizitorul Direcția Națională Anticorupție DNA București Central. Procedurile legale pot îndeplinite legale justițiare. Se comunică către magistrații justițiari cu propunerea respingerea contestației a 2 avocați a clienților din Giurgiu. Procedurile legale pot îndeplinite legal și se comunică către Ministerul Justiției București Central.